Taci, mă, mojicule. Doge la tine? Get me out of here! Boom! Shakalaka! Futuți! O să vă arăt un joc cool. Ai câștigat ceva pe Egg Hunt? Da. Am câștigat oul ăla valoros care este de la erupția vulcanului. Mă bag și Băi, pe unul, băi, lor, știi cum îl cheamă pe unul? Sex. Mă, poți să ceva cum ai prins oul supersonic? Nu știu. A, ăla cu aripi? Da, ăla avion. A, păi l-am găsit prin munți. Haide, mă. Mai pentru o bucăți. Dar și cum? O fugi de tine? O fugi de tine? Da, fugi, știi? Dar bine Și că cum am îl avut prind? noroc. Bine că am avut noroc că s-a izbit de un... de un perete. A, deci a fost un noroc. Da. Așa zis noroc. Eu am câteva ouă. Hai că începe jocul. Sper că mai am ouălele prinse. Da, mă, le ai. Ei, de mamă, băi, i-am tras-o la amândoi. Mai am. The free kill. Oul liliac. Treci aici. Eu și cu un băiat pe nume Fotbal o să facem un concurs. Cine știe mai mult, cine știe... Adică vom face, cred, un concurs Eurovision, chestii. O să vadă el că este ocupat de astea. Vulcan. Ah. Oul Bill ăsta. Oul biruitor. Oul Builder. Eu l-am găsit, oul Sonic, eu l-am găsit acolo jos, unde-s vacile. Și l-am găsit, să știu, acolo. Nu mai mult aici. De prima dată l-am găsit. În primul rând, oul Super Builder, la Builder excelentul, te face o mapă pe ăsta, cum îi spune, pe Roblox. Deci... Valerii cu noi? Unde? Să te tunzi. Nu. Ha? Nu. Cred că am găsit ceva, un nou. Să-i fie rușine. Fără picioare te lupți mai bine. Oh, pirat. Spune el când îi bate soarele, când de la Acum nu mai e la soare. Așa. E rău că stă așa cu întuneric. Că de-aia e la oi. De scaună lumină. Așa. Acesta a fost episodul de azi. Noi vă mai așteptăm. Bye bye.